Salutare tuturor, sunt Kingo pe apel, ne-am găsit la un nou videoclip pe canal. De data asta vom face Kingo reacționează la. Și na, o să fie destul de tare, nu uitați să lăsați un like la videoclip. Și hai să începem. Lex, deci când începe videoclip s-a auzit Lex. Ok, un sfat, niciodată nu vă filmați de jos, pentru că vi se vede, dacă sunteți așa mai grăsuți, vi se vede chestia asta. Și foarte nașpa, mă rog. Acesta este primul meu vlog și astăzi vreau să fac provocări nebune 1. Să începem. Pe cât pare că o să fie una cu te provoc să mănânci o lămâie. Da, cineva mă provoacă să Cineva, eu zic că tu. mă duc pe geam și să urlu în gura mare că mi-e foame și vreau mâncare. Get it. Se vede că mai e și grajdii, fără să pare puști, dar totuși. Să facem și provocarea asta. Deci da, sunt afară pare că pe geamul e balcon. închis. Se pare că nu este nimeni, dar pentru voi tot vă urla. Mi-e foame! Vreau mâncare! Și da, am și urlat pentru... Ok. Deci ăsta se filmează de jos și uitați-vă puțin cum se vede. Deci, următoarea întrebare. Normal. Stai, parcă scrie videoclip de provocări și faci și cu următoarea întrebare, mă. Cineva mă mai provoacă să mănânc o lingură de muștar cu Asta cred că le inventează acum, mă. piper. Da, să faci și provocarea asta, pare că Fac și provocarea asta. ce ziceam? Deci da, aici este muștarul Să mă duc să muștar. și aici este piper. Deci cred că o să pun o singură cubuleț de la mic de piper. Chidem. Lingura. O, da, câtă lingura, boss! Da. Mamă! Bun! Hai să mă tu. Și piper. Oh my god, ăsta e handicapat. Se vede? Oh my god. Ce bun e. Și da? Cam? E frică să guste. Oh my god, nu cred! Ai, ce față! Oh my god, ce față a făcut, ești prost. Ai. E un gust de la... Da! Așa, moi acolo. Nu duc să beau apă. Da, am revenit și să vedem. Cineva mă mai provoacă să... Da, cineva, dar cine e acel om, mă? Niciodată nu știu, nu atâți numele ăsta. Să bea o gură de oțet. Le citești acum. Facem și provocarea asta. Da, aici este oțetul. Aia ești că e apă. Dacă ăla e oțet, eu mă simt. Și da, mă duc să-mi iau și un pahar de apă. Da, desigur aici este paharul de apă. Stai, n-ai să bea o gură de oțet, dar fără apă. Și da, Ca să mai întâmplă să nu mai devreme. oțet. Da, este oțetul. Mă gândesc că ia o sticlă goală cu oțet și a pus el apă Nu în ea. murim. Da, bun, să începem cum să nu. Deja simt. Ble, ce faci, mă, te las foame? Am băut o gură și deja mi-e greață. Mă mai bagă și apă, să dea gust, nu? Da, deci am făcut și provocarea asta. Na. Să trecem la următoarea provocare. Te provoc să iei o lingură de scorțișoară. Facem și provocarea asta? Ce Facem. mai auzi ce să facem? Da, sigur, n-am ăsta. Scotișoară. N-am scorțișoară, dar voi lua o lingură de chimen. Chimenul. Aoleu, Mike. Păi de capul tău. Deci sper să se vadă.
Da, aici este plin. Dacă mi se face greță, voi avea un pahar de apă la mine. Și 1, 2, 3. E bun. Deci, desigur, am scos tot din gură, deci... Asta e meniul lui. Nu mi-a rămas în gură. Da, deci... Atât cu episodul ăsta. Abonați-vă, distribuiți mai departe, dați like, share și ne revedem data viitoare. La revedere! Deci, au fost o... Mai de mine. Deci, mă, data viitoare că faceți pe că vă implor eu din tot sufletul, faceți și voi un screenshot și nu vă filmați de jos. Mă, cam atât a fost și cu episodul nostru, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu este asta